Servus dragilor, mă bucur să ne reîntâlnim și dacă sunteți noi pe canalul meu, bine ați venit! Am vești proaspete pentru voi, am vești faine. Dacă vă pregătiți sau dacă vă doriți să vizitați Sibiul, vestea faină este că s-a redeschis în circuitul turistic una dintre cele mai frumoase clădiri din Sibiu. Din punctul meu de vedere este cea mai frumoasă și cea mai înaltă din oraș, 73 de metri. Este una dintre cele mai frumoase clădiri gotice din Transilvania, dar nu este cea mai înaltă, este a doua după cea din Bistrița. Și o să vă spun imediat și povestea de ce este a doua. Ca mică istorie, Biserica Evanghelică este construită începând cu secolul XIV pe locul unei bisericuțe care era din secolul XII. Se pare că istoria orașului începe din jurul acestei biserici evanghelice pentru că aici apare primul zid de fortificație al orașului. Biserica are ca și înălțime 73 de metri, este dominată de un turn pe 7 nivele, care are 4 turnulețe pe colțuri, ceea ce spune că orașul avea drept de condamnare la moarte, dreptul sabiei. Biserica Evanghelică a fost restaurată în ultimii ani. Turnul, ca și turn cu ceas, este al doilea ca și vechime din România. Ceasul datează din 1881. Vizitarea turnului are cumva două etape. Prima etapă se urcă printr-un turn de piatră până deasupra bisericii, la cupola bisericii. După care se urcă niște scări pe structura metalică și mergi pe scări până la nivelul de 55 de metri. De acolo mai sunt încă 19 metri turla bisericii. În trecut, aici în turnul bisericii era și postul pompierilor. Dacă era un incendiu, se punea steagul în direcția în care era incendiu, folosind cele 4 turnuri, și se trăgea clopotul, astfel încât pompierii de jos vedeau direcția și mergeau ca să stingă incendiu. Așa cum am spus, de la cupola bisericii se urcă pe structură metalică, ajuns să vizitez nivelul ceasului, după care nivelul clopotelor, și după care ajungi la cele 4 turnuri care îți deschide vizibilitate maximă asupra orașului. Dar și asupra zonei în care se situa Sibiu. Ca și opțiune de vizitare poți să plătești un bilet doar ca să vizitezi turnul sau poți să ții un bilet combinat care este inclusiv cu interiorul Bisericii Evanghelice. Dragii mei, asta a fost vestea mea faină despre cea mai frumoasă clădire din Sibiu, dar și cea mai înaltă din orașul meu, de 73 de metri. Este a doua din Transilvania și să vă spun și legenda, înainte să ne-au rămas bun de la voi. Sașii din Sibiu s-au dus să ia modelul Bisericii Evanghelice din Bistrița, care măsoară 75 de metri, și ei au măsurat cu o funie de la înălțimea bisericii până jos și au vrut, bănuiesc, să facă un pic mai înaltă decât cea de la Bistrița. Seara au fost invitați de cei din Bistrița la un ospăț. Ăia i-au îmbătat pe sașii noștri din Sibiu și le-au tăiat o bucată din frânghie. Astfel încât ai noștri au venit, au construit cât o fi fost frânghie, au mai fi pus ceva, dar a ieșit cu 2 metri mai puțin decât cea din Bistrița. Pentru asta ne mândrim cu ce avem și vă aștept la Sibiu cu drag să vedeți cum arată noua Biserică Evanghelică. Dacă v-a plăcut ce v-am arătat, dați-mi și mie un like, lăsați-mi un comentariu și spuneți-mi un pic cum vi se pare noua înfățișare a Bisericii Evanghelice și până la noua revedere vă doresc zile minunate și Doamne ajută-vă! Ceau! Pa!